Toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi jucăm Minecraft și nu știu ce să fac. Mai bine să pun lemn, dar da. Haideți să punem lemn. Mai bine îmi punem și un loc acolo. Puteți să-i tăiem pe ăștia. Asta e mare. Dar parcă și toporul ăsta este tot la fel ca ăla de aruncă. Ia uitați, sparge greu asta și uitați. E la fel, adică nu. Nu știu ce să fac. Da, e prea mult. Asta e. Dacă trebuie să bun. Acestea nu le băgăm aici. Că mă duci la minat. Dacă nu știu, să ne luăm 2 târnăcoape. Să-ți puțin să-mi iau 64 torțe. Nu 30. Bun. Am trecut primul șoua. Dacă vă place, nu uitați să dăm de like. Să strângem vreo 7-8 mii de like-uri la aceste episoade. Am apăsat pe dreapta. Nota am făcut. Mai vreau diamante. Cărbune, ceea ce nu-mi trebuie mie acum. Nu-mi trebuie mie acum. Bun. Zici că secundă jumătate de oră. Dăm întâi pixul ăsta sau mai repede. Adică în 2 secunde sparge 4 de-astea, foarte tare. Unde e, mă? Unde e? Până... Datori. Bun, deci nu știu ce să fac. Uitați înghețat. Nu vreau și să mă înghețat. E o vreme așa de urâtă afară. Că acum nu știu câte ceasul. Cum le flexele?
ceva la piscină. Bă, știi ce n-am făcut eu până acum? Uitați asta. Oleihu. E distracție în piscină. Ce cauți aici? A, da, știu ce să fac. Foarte bine, ce văd. Nu trebuie tot o port. Așa. Oileihu. Non de sucru. Ce vă mai prins cu domnul Andreiușcă, băbușcă. Bun. Cred că renunț, că nu au like-uri destule, fraților. Sau abonați de subscripții. Și na. Voi până capăt acestui minunat episod, dacă aș face și eu ca Pink. E așa. Punem sidul ăsta aici. Ce să fac cu aici? Stau pe shift. Haideți să ne arătăm. Punem totul aici. Măcar astea să nu rămână, știți? Așa. Nu uite. Și 7 blocuri! Nu știu ce să fac în episodul ăsta. Oricum mai puțin. Să nu mai bine. Deci știu ce să fac. Mă scoatem despre serverul ăsta. Și ne băgăm pe profesorul Herobrine. Să vedeți ce am aici. Mâncare. Bine, nu băgați în seama sabia aia. Doar sabia asta. Speed, Regend, Invisibility. Aveam. Bun. Ne luăm sabia pe spate. Cât avem mâncare? Un arc. Un arc. Glumești, nu am arc.
atunci folosim fiind ăsta. Voi pune capăt acestui minunat episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne revedem desigur data viitoare.